travelled far up north to a town many refer to as the Venice of the North. I've travelled here for one reason only. I'm here to find the secret hidden inside this bottle. To find the answer, we must go out to the fishing grounds and back in time. Right now, underneath me, are some of the world's most important fishing baits. Here in these Arctic waters, the cod comes in vast numbers each winter and marks the start for the traditional winter fishing, an event that has carried on for almost 1,000 years. All around me are tiny islands, creating a natural shelter from the harsh weather. Right, here we go. That's as high as I can get it, I'm afraid. And this is where the secret lies. This wild Arctic codfish is ready to be refined into high-quality fish oil. The refining of the oil happens right here, alongside the fjords in this stunning natural environment, where there is neither time nor temperature to allow the oil to deteriorate at all. Rich in omega-3 and healthy fatty acids, it's become one of the most important supplements in our modern diet. But if you're one of those dreading the taste of fish oil, I can tell you that you just haven't tasted the right one yet. Because this actually tastes smooth and neutral, more like an olive oil than a fish oil. Now, this would actually be great for salads. Cheers. We might not think about it when we eat cheese, corn, yogurt, or almost anything, but their taste and qualities are the result of centuries of natural product development. And it's the simple but important story behind the EQ Pure Arctic Oil. It's made in harmony with nature. It's made close to nature. In fact, as they say here, it's in our nature. I love it here. The whole vibe is brilliant, so I think it will boost the business. Now I've seen how the Arctic oil is made. It's easier to sell the product. Before the Industrial Revolution, the levels of omega-3 and omega-6 in our diet were close to equal. Both our diet and lifestyle have changed drastically since then. Today, the food industry uses a lot of cheap vegetable oils extracted from corn, sunflowers and soy, both in our own and in animal food. Plant oils are often perceived as the healthy fat. People are not aware that the fatty acid balance in our body is crucial for a healthy diet.
HOGNE VIK is an experienced physician and researcher that has been working with omega-3 fatty acids as professor in medicine since the 90s. Vi er avhengig av to fettsyrefamilier i kroppen vår, omega-6 og omega-3. Kroppen produserer ikke disse på egen hånd, derfor må de tas inn gjennom kosthold. Fatty acids have various functions in our body. Omega-6 is the predominant fatty acid in our cell membrane. Omega-3, in addition to being part of the cell membrane, is crucial for repairing cells. Omega-3 will not be able to repair the cells if the imbalance between the two fatty acids gets too big. Lavere nivå av omega-3 enn omega-6 gjør at det lettere oppstår inflammasjon i kroppen. Dette ser vi ved kroniske leddsykdommer, med Alzheimer, med demens, med hjerte-karsykdommer, med diabetes type 2, og også med fedme. The recommended ratio of omega-3 and omega-6 is 5 to 1 or lower. In our Western diet, this ratio lies between 10 to 1 and 20 to 1. Ratios between 5 to 1 and 10 to 1 is also associated with an increased risk of disease progression. We do, in fact, consume 20 times too much omega-6. Løsningen på dette problemet er å øke inntaket av omega-3-fettsyrer. Det er ikke tilstrekkelig bare å redusere inntaket av omega-6. EQ Pure Arctic Oil is a unique product made from 100% wild Arctic fish and cold-pressed olive oil. In addition, the high concentration of antioxidants strengthens the immune system. Bruker du EQ Pure Arctic Oil i 4 måneder, vil kroppens fettsyrebalanse bli 5 til 1 eller lavere. EQ's omega-6 omega-3 ratio test is a simple way to determine whether your body is in balance or not. The test shows the levels of the two fatty acids in your body. EQ Pure Arctic Oil is the tool you need to restore the body's natural fatty acid balance. Ecology. It's in our nature. This is osteocalcin, a protein. And this is MGP, also a protein. This is calcium, an important nutrient for cellular function and bone structure. But we don't want too much of it, especially not in our arteries. But as we age, calcium in the bloodstream can accumulate, depositing in the artery walls, causing them to stiffen. This can result in reduced blood flow, increasing blood pressure, and even ruptures of the artery walls. To avoid this from happening, we need help from our friends, the proteins osteocalcin and MGP. MGP will clean out calcium from your arteries, while osteocalcin will transport the calcium to your bones where it is needed. But they cannot do this without help. They need to be synthesized by vitamin D and activated by vitamin K2. If you have an adequate vitamin K2 intake, calcium is repelled from your bloodstream and transported to use in other tissue, like building strong bones. And if you're looking for the best vitamin K2, look for supplements containing MetaQ7. EQ Vitamin K2 Plus contains MetaQ7, which is the only clinically proven vitamin K2 on the market. Ecology. It's in our nature.
Bună seara, bine v-am găsit. În această seară am onoarea să prezint pe domnul profesor HOGNE VIK. O să vorbească despre importanța omega-3, despre importanța vitaminei K2 și despre importanța vitaminei D3, respectiv despre testele omega full spectrum și despre testele K2. Domnul profesor lucrează full-time pentru ecologii, prezintă în această seară aceste informații importante, sunt foarte importante pentru noi, mai ales în această vreme. Ne ajută să păstrăm sănătatea. Vocea dânsului o să fie doamna Cristina Covali, să primiți cu drag și să ascultăm cu foarte mare atenție. Doamna Cristina Covali traduce foarte bine pentru noi, deci suntem foarte mulțumiți cu traducerea dânsei. Chiar lucrează și în domeniu și pentru asta are o traducere mult mai perfectă decât cei care numai. Vă salutăm, domnul profesor, și doamna Covali, cuvântul este dumneavoastră. Mulțumesc. Hello, professor. We may start. Thank you, and thank you for inviting me to this event. Now I will find my presentation, and then we will be able to start. Vă mulțumesc pentru că m-ați invitat la acest eveniment și imediat vom începe prezentarea. Yes, here we go. Can you see my screen now? Yes. Okay. So today it is my pleasure to talk to you about the importance of omega-3, of vitamin K2, Astăzi este vitamin D3. plăcerea mea să vă vorbesc despre importanța consumului de omega-3, vitamina K2 și vitamina D3. And when it comes to your health, something we know is dependent upon your family, your genes, but a lot of it you can decide yourself by good nutrition and a good lifestyle. Când vine vorba despre sănătatea noastră, știm că o parte din ea se datorează genelor moștenite din familie, dar în același timp este și în sarcina noastră de a menține sănătatea prin nutriție și exerciții. So, for example, when it comes to omega-3, you should eat at least 2 main dinner meals a week or even more to get enough omega-3. And if that is not possible, we have the fantastic omega-3 product, the pure Arctic oil from Ecology. Când vine vorba despre omega-3, ar trebui să avem cel puțin 2 mese pe săptămână în care să mâncăm pește care este bogat în omega-3, deci cel puțin 2 mese. Și dacă acest lucru nu este posibil, atunci putem să ne aducem acest aport de omega-3 din acest extraordinar ulei de pește Pure Arctic Oil. And the reason we start with omega-3 is because this fatty acid is so important, a building brick in every cell in the body. De ce începem cu omega-3? Pentru că este un element extraordinar de important în construcția fiecărei celule din organismul nostru, este cărămida de bază. And I start with this picture to tell you that you need to have much omega-3 in your daily food or daily intake in order to be in the green area, a good healthy area for your body. Aveți o imagine semnificativă și unde vedeți mult verde, deci
raportul nostru omega 6, omega 3 trebuie să fie de minimum 3:1 pentru a ne putea afla în zona verde, adică acolo unde starea noastră de sănătate este foarte bună. So here we see that if you only have 3 times more omega-6 than omega-3 in your bloodstream and in your cells, you are in the green healthy area. If the ratio of omega-6 is higher, 7:1 or 15:1, you will not experience the health benefit of a good health. Deci, dacă raportul nostru crește mai mult de valoarea 3:1, adică dacă se află undeva la 7:1 sau 15:1, nu putem să ne bucurăm de o bună stare de sănătate. So, when we work in Romania, we see, and in Hungary, we see that a lot of people are in the red area, ratio 15:1 or higher, meaning that they will have a lot of advantage to use omega-3 products. În urma testelor efectuate pe populația română și în Ungaria, majoritatea celor care au făcut testul se află în zona roșie, deci vor beneficia de un consum de omega-3 dacă doresc să-și îmbunătățească starea de sănătate. And it is also important to take the right omega-3 fatty acids. And in the pure Arctic oil from ecology, we then have the absolute highest quality of fish oil, and we include all the important fatty acids from the sea, and this means that we have the full spectrum omega-3 available in the product. Și după cum bine știți, nu toate produsele sunt de aceeași calitate, deci este important să aducem o sursă foarte pură de omega-3 care se găsește în Pure Arctic Oil, are cel mai mare conținut de acizi grași esențial care ne interesează, adică DHA-ul și EPA, și este bogat și în ceilalți acizi grași esențiali. And on this picture that we have the MSC mark, meaning it's a sustainable fishery. We have a superior taste award, and we have both the product and we have the tests available that can convince you and the customer to use the product. După cum vedeți, avem niște certificări la acest ulei de pește. El este obținut dintr-un pescuit sustenabil și știm exact ce fel de pește a fost prins, când și unde a fost prins. Deci avem acea certificare MSC, avem certificarea de gust dată de Academia Internațională de la Bruxelles, avem un ulei de măsline care este baza în acest produs, care conține și ne aduce celelalte tipuri de omega necesari în organism. Și avem, bineînțeles, testul care vă poate convinge despre statusul actual și testul pe care îl veți face în urma consumului și veți vedea cum se modifică indicatorii. And in addition to the marine oil with all these good fatty acids, we then have also a top quality olive oil that gives us enough omega-9 and gives us polyphenols that we also know are very good substances to remain healthy. Așa cum vă spuneam, pe lângă uleiul de pește, acest produs este îmbogățit cu un ulei de măsline de cea mai bună calitate, care ne aduce polifenolii și are un gust extraordinar.
This is a picture where each of the peaks represent one fatty acid. And here we see that there are a lot of different fatty acids included in the full spectrum pure Arctic oil. Aici aveți o diagramă și acolo unde vedeți vârfurile sunt diferite tipuri de acizi grași esențiali care sunt în acest produs și vedeți că sunt la valori destul de mari. So a lot of omega-3 products, they only concentrate the omega-3 fatty acids and they do not include all these other important acids that also are available in marine top quality products. Majoritatea produselor de pe piață conțin doar ulei de pește concentrat și nu au restul acizilor grași esențiali care sunt atât de importanți și care sunt conținuți de pure Arctic oil. And this we know and we get more and more learning that each of these small concentrated fatty acids has an importance for your health. Și învățăm cu toții și știm că de fapt toți acești acizi grași în concentrația de care este nevoie joacă un rol important în menținerea stării de sănătate. When we also include, as shown on this slide, the different fatty acids and the polyphenols found in the olive oil we use, then it is a complete picture of which fatty acids the body needs to build healthy cells. În combinație cu uleiul de măsline care conține polifenol și pure Arctic oil, adică extrasul de ulei de pește, putem obține o diagramă completă a tuturor acizilor grași esențiali de care are nevoie organismul nostru pentru a construi și pentru a menține sănătatea tuturor celulelor. So when you can't read all these names, but when you look into all these fatty acids that are found in the full spectrum pure Arctic oil, we know that they interact and work together and give you a perfect basis to build health. Chiar dacă nu puteți să citiți acum pe ecran toate denumirile tuturor acizilor grași, noi vă spunem că ele sunt în acest produs și toate lucrează în sinergie pentru a menține sănătatea celulară și pentru a contribui la sănătatea tuturor celulelor din corp. And for you that are specialists and more educated than me in fatty acids, we have recent research showing that a fatty acid named cetuleic acid is important to increase the absorption of the other omega-3 fatty acids. Sunt cercetări recente și, așa cum am spus, învățăm cu toți, este un acid gras care se numește cetuleic, care contribuie la asimilarea tuturor celorlalți acizi grași în organism. Și acest acid gras se regăsește în acest produs. So we have now prepared a new answer report when you test yourself for the omega-3 concentration in your blood. Deci am pregătit un test și acest test ne arată concentrația de omega-3 din sânge. And there you can also learn more about the important biological effect of all these fatty acids. Iar în test veți citi despre rolul biologic pe care îl au ceilalți acizi grași esențiali și concentrația lor din sângele dumneavoastră. But as for all knowledge, the more you know,
the more difficult it is to have the right conclusion. Dar este un paradox, cu cât știm mai mult, cu atât va fi mai dificil să ajungem la concluzia corectă. But to help you and to be clear, we know that for your health it is important to have more omega-3 than omega-6, but for you to understand a little of the science behind, that is why we have made this full spectrum and this full spectrum. Ceea ce trebuie să rețineți este că cel mai important lucru este să avem omega-3 în cantitate cât mai mare în corpul nostru, să reducem cantitatea de omega-6, iar acest test full spectrum de acizi grași ne va da o imagine asupra tuturor celorlalte componente și asupra stării noastre de sănătate. So here you see some of the health claims that is accepted also by doctors and scientists, and why omega-3 is good for you. Puteți vedea pe slide care sunt cerințele sau nevoia de omega-3, iar aceste lucruri sunt acceptate de întreg corpul medical. So that also means that if you do not take enough omega-3, then you will have not so good conditions for your heart, brain, vision, immune system, blood pressure and muscle function. Concluzia este că dacă nu avem suficient omega-3 în corp, atunci vom avea o stare mai precară de sănătate în ceea ce privește funcționarea sistemului circulator, a inimii, a creierului, tot ce este legat de vedere, întregul sistem imunitar, presiune, trigliceride, inclusiv activitatea musculară. And you know, or at least you should know, that in ecology we use the objective of the omega and the ratio between omega-6 and omega-3 in your food to identify your health condition these fatty acids. Avem posibilitatea acum cu acest test să determinăm exact cantitatea de omega-3, procentul, raportul omega-6, omega-3 și toți ceilalți acizi grași pentru a avea un tablou asupra stării noastre de sănătate. So therefore, use the test and you will be surprised. A lot of people will be surprised when they see the big improvement in these data if they use the pure Arctic oil. Vă recomandăm să folosiți testul, să vedeți cum stați, să consumați pure Arctic oil, să refaceți testul și o să vedeți o îmbunătățire remarcabilă a parametrilor care ies la analiză. So we move to another important product from ecology, the combined vitamin K2 and vitamin D3. Vom vorbi acum despre un alt produs foarte important pe care îl regăsim la compania Ecology, vitamina K2 combinată cu vitamina D3. And also here we are able to measure and test the content of K2 and D3 in the bloodstream before you start with the product, and you can also see the improvement after you have used the product for some time. Și aici, la fel ca la omega-3, avem posibilitatea să testăm cantitatea de K2 și cantitatea de vitamina D3 din sângele nostru și să vedem după aceea, după câteva luni de consum, să testăm din nou și să vedem care sunt îmbunătățirile. Vitamin K
is both vitamin K1 for coagulation and vitamin K2 that is important for your bone and your cardiovascular system. Este de fapt un grup de vitamine K. Prima se referă, vitamina K1 se referă la capacitatea de coagulare a sângelui, iar vitamina K2 are un rol în metabolismul osos și în sănătatea sistemului circulator, a vaselor de sânge. So again, we see that the health claims or the good things described here, it's good for the normal coagulation system, and it's good to build strong bone, and it is important for your cardiovascular system. And finally, we know that this will also enhance your normal immune system. Vedem din nou care sunt recomandările și beneficiile consumului de vitamina K2, deci este bună pentru sistemul circulator și sănătatea cardiovasculară, este bun pentru oasele noastre, este bun pentru a menține o cantitate de calciu în oase și a elimina surplusul de din sistemul circulator, este pentru sănătatea dinților, ajută întreg răspunsul imunitar, este importantă pentru întreaga creștere și dezvoltare sănătoasă a celulelor. And just as for omega-3, vitamin K2 is something we need to take every day, and vitamin K2 is something that we get too little of in normal food. La fel ca și în cazul omega-3, avem nevoie de vitamina K2 zilnic și, din păcate, se regăsește prea puțin în nutrienții pe care noi îi aducem în alimentația noastră. This is what happens normally both for men and women. Aici vedeți ceea ce se întâmplă de obicei atât la femei cât și la bărbați în metabolismul propriu. Meaning that when we are on the age around 40, we lose bone strength and are more prone to have fractures and injuries in our bone system. Asta înseamnă că în jurul vârstei de 40 de ani începem să pierdem din densitatea osoasă și asta se întâmplă peste tot în lumea civilizată și este un risc de mult mai mare de fracturi. And the right, we see how both Can you repeat, please? Is losing the sounds. Okay. On the slide to the right, we see that both men and women lose bone strength and calcium when they get older. În grafic vedem că atât bărbații cât și femeile pierd din masa osoasă pe măsură ce înaintează în vârstă. That means that elderly people are more prone to have osteoporosis and more fractures. Asta înseamnă că persoanele vârstnice sunt mult mai predispuse la osteoporoză și la fracturi. This is a slide that how healthy women of age of 55 will remain with strong bone when they are using vitamin K2. În slide vedem cum putem menține sănătatea sistemului osos prin consumul de vitamină K2.
So when you look at the red upper line on the two figures, când vedem linia roșie în ambele diagrame, this is visualizing that women that have taken 200 microgram K2 every day for 3 years, they remain with about the same bone strength after 3 years. Linia ne arată despre linia roșie ne vorbește despre un grup de femei incluse în acest studiu care au consumat zilnic 200 de micrograme de vitamina K2 și după cum se poate vedea, densitatea osoasă a rămas aproape neschimbată. And the blue line is the control group that did not get any K2. Linia albastră reprezintă grupul de control care nu a luat niciun fel de vitamină K2. And we see that they lose around 1% of their bone strength and function every year. Și se poate vedea foarte clar în diagramă cum în fiecare an se pierde din structura densității osoase. So this means that K2 will remain your strong bone and postpone development. Asta înseamnă că luând o cantitate de 200 de micrograme de vitamina K2 putem menține sănătatea sistemului osos și integritatea oaselor. The other area of active function of K2 is on the circulation. O altă zonă în care vitamina K2 acționează este asupra vaselor de sânge. Still, the main death reason is myocardial infarction, especially for men. Principala cauză de deces este infarctul miocardic și îi privește mai mult pe bărbați. And this is because the blood vessels that give heart oxygen get stiff and calcified and cannot do its job. Asta înseamnă că vasele de sânge se calcifiază și nu pot transporta suficient sânge și oxigen spre inimă. We have measured the stiffness of arteries in humans, the pulse wave velocity methodology. S-a măsurat printr-o metodă specială care se numește pulse wave, rapiditatea pulsului, adică modul în care circulă sângele prin artere. So the stiffer the arteries are, the faster will the ultrasound signal go from the carotid sensor to the femoral sensor. Cu cât vasul de sânge este mai flexibil și nu are depuneri de calciu, atunci când se măsoară la carotidă, iar după aceea la artera femorală, semnalul va ajunge mult mai repede. So again, after 3 years with daily. Deci, după 3 ani de consum zilnic de vitamina K2, acest lucru se menține în parametri. I can't hear you anymore. To enlarge more in the K2 group than in the placebo group. Și vedeți din nou că avem aici, s-au inversat culorile, ce se întâmplă în grupul placebo, adică grupul de control. Vasele rămân așa cum au fost, rămân îngroșate, și ce se întâmplă
cu elasticitatea carotidei după ce s-a luat vitamina K2 timp de 3 ani. And this picture shows that the red bars is the vitamin K2 group. Iar în această poză vedem cu roșu grupul care a luat vitamina K2. And in the K2 group, the red group, the arterial stiffness was reduced after 3 years as compared to the control group. Și după cum vedeți, a crescut elasticitatea vasului de sânge după 3 ani în comparație cu grupul de control care nu a luat vitamina K2. So this means that K2 make the arteries younger in this study. Aici se demonstrează foarte clar prin acest studiu că, având un consum de K2, putem reîntineri vasele de sânge. Now we are including vitamin K2 together with vitamin D3 in the ecology product. Și iar în produsul de la Ecology s-a combinat vitamina K2 cu vitamina D3. And this is because the two vitamins work together in order to build strong bones. Acest lucru s-a făcut pentru că cele două vitamine lucrează sinergic pentru a menține un sistem osos puternic și sănătos. The vitamin D3 is also a vitamin with that a lot of people are insufficient of. Vitamina D3 este o vitamină care prezintă la majoritatea oamenilor deficit. Adică foarte mulți oameni sunt în deficit de vitamina D3 și nici măcar nu știu acest lucru. Vitamin D comes when the sun is shining and the body is able to synthesize vitamin D3. Vitamina D3 se sintetizează sub influența luminii solare. The other way around is to take vitamin D3 through food or dietary supplement. Dacă nu stăm suficient la soare, atunci trebuie să suplimentăm vitamina D3 din alimentație sau din suplimente cu vitamina D3. And on this slide, it's shown that if we are deficient in vitamin D, we may experience all the things on the left side of this slide: muscle weakness, malformation of bone, and we may also have cognitive impairment and the other thing written there. O deficiență de vitamina D3 va duce la simptome ca slăbiciune musculară, oase deformate, osteomalgie, insomnie, semne de depresie, anxietate, miopie și altele. Yeah. And this slide shows us that on the top of vitamins that people do not have is vitamin D. Și pe slide puteți vedea că topul vitaminei pe care oamenii nu o iau suficient este vitamina D. So that is why Ecology include vitamin D together with vitamin K2 to secure that we build strong bone, and that is the main thing. Acesta este un motiv în plus pentru care s-a combinat vitamina K2 cu vitamina D3 pentru a aduce o doză minimă de care este nevoie zilnic. Recent research has shown that vitamin D is also extremely important for our immune system.
Cercetări recente au arătat că vitamina D3 este extrem de importantă pentru funcționarea întregului sistem imunitar. So with flu, with cold, with infectious diseases, it is now shown that people with sufficient vitamin D have a stronger resistance towards flu, viruses and infections than people that are deficient in vitamin D. Studiul arată clar că este o diferență a răspunsului imun, a rezistenței față de infecții, față de gripă, față de răceli, la populația care are suficientă vitamină D3 față de cei care sunt deficienți la această vitamină, care au deficiență de această vitamină. Well, this is the reason why we in ecology now recommend people to use vitamin K2 on a lifetime, and that is in combination with vitamin D3. Acesta este motivul pentru care noi recomandăm oamenilor să ia zilnic vitamina K2, este până la urmă un nutrient, fără pauză, pentru a-și menține sănătatea și pentru a putea face față provocărilor. So this headline is the conclusion for vitamin K2. But the conclusion is more or less the same also for vitamin D3 and for omega-3. Concluziile referitoare la vitamina K2 sunt valabile atât pentru omega-3 cât și pentru vitamina D3. Vitamina K2 este o deficiență, nu se regăsește în nutriția noastră zilnică și de aici o stare mai precară de sănătate. In June this year, ecology introduced also the laboratory test for vitamin D3. În iunie acest an, Ecology a introdus în testul de K2 și rezultatul pentru vitamina D3. So that means that today it is possible to get you K2 blood value when you send in the blood spot, and you will get your D3 vitamin value in the blood sample as well. Deci, de atunci este posibil ca rezultatul testului să cuprindă atât valoarea pentru vitamina K2 din sânge, cât și valoarea pentru vitamina D3. So this has been a short presentation of some of the main health benefits of omega-3, of K2 and D3. And my message to you is that you should use these products to stay healthy, and you should use the laboratory test to find out your status if you take the right dosages of these products. Aceasta a fost o prezentare foarte scurtă, dar recomandarea mea personală este să consumați aceste produse pentru a vă menține o bună stare de sănătate și mai ales să vă faceți testul pentru a vedea exact care este statusul actual și ceea ce veți obține după câteva luni de consum. And that was the end of the presentation. But remember that this is a simple presentation, and we may come back several times later on to secure that you get the right selling points and that you use the products to stay healthy yourself. Repet, a fost o prezentare foarte scurtă, dar sper că ați reținut punctele principale și anume ceea ce este nevoie să faceți ca să rămâneți sănătoși, iar noi vom reveni cu lămuriri ulterioare de ori de câte ori este nevoie. Yeah, thank you. So that was all in this presentation. Vă mulțumesc
și vă doresc o seară bună. Asta a fost totul pentru azi. Mulțumim frumos, Hogne. Mulțumim frumos, Cristina, pentru traducere. Sunt sigur că aceste informații avem foarte mare nevoie în viața noastră de zi cu zi, pentru că vitaminele despre care a vorbit profesorul HOGNE VIK sunt vitamine care sunt esențiale pentru buna funcționare a organismului nostru. Mulțumim, Cristina, pentru traducere.